Ar trebui sau nu să vii la Viena în luna decembrie, în perioada Crăciunului? Hai să vedem ce cred eu împreună cu toți acești milioane de oameni care sunt lângă mine și vizităm împreună, simultan, Viena și ne facem sărbătorile împreună, probabil, la ce relație strânsă avem și cât de mult ne atingem. It's beginning to look a lot like... Să vă arăt în momentele următoare la ce mă refer mai precis. And if you are not speaking Romanian, you will have subtitles here in English, sometimes also in French. And so activate the subtitles, you will understand everything that I am saying. Let's watch the video now! Târgurile de Crăciun din Viena, recunoscute în întreaga lume drept cele mai frumoase târguri din Europa. Am venit și noi pentru prima oară să le vedem și nu puteam să nu începem cu cel mai frumos dintre ele, cel puțin așa am văzut în topurile pe care le-am vizionat. Târgul de Crăciun din fața primăriei, Rathaus, este prima noastră oprire din această zi și dacă încă nu v-am arătat cum am ajuns până aici, vă las acum imaginile să vedeți care a fost tot traseul nostru, începând cu 6 dimineața. Și am ajuns la gară. Ce gară frumoasă! Doamne, ce gară frumoasă! Deci nu pot să cred că așa arată gara. Mă tot gândesc la gara de la București. Mă tot gândesc. Și la noi sunt statui. De best ce sunt oamenii aia pe acolo. Avem cea mai urâtă gară. Este oficial. Deci nu pot să cred că așa arată gările. Așa frumos arată gările tuturor. Made it! Papa Praga! Am ajuns în autocar. 2 bilete pentru 2 persoane, doar dus Praga-Viena, au costat 760 de lei. Nu am mai găsit bilete cu trenul la un preț avantajos. Cele care rămăseseră erau peste 1000 de lei. Așa că am zis să luăm această opțiune. 4 ore și vom fi la Viena. Mai vedem așa. Da, mai vedem puțin așa. Papa Praga, ai fost superbă. Ce faină ce gândire. Ai fost o minunăție. Ba da, cred că da. Peste tot. Pe toate părțile e apă. Este doar un lac, mă scuzați, alarmă falsă, nu este Dunărea. Da, asta chiar este Dunărea. Confirm. E o coadă foarte mare, am ajuns în Viena. Ca să ajungem în oraș, trebuie să cumpărăm bilete și de acolo să cumpărăm biletele. Dar dacă veți vedea, acolo este aplicația Vien Mobil. Are o notă foarte mică pe App Store. Eu am văzut-o de acasă. O recomandat cineva tot așa într-un videoclip la care m-am uitat și am văzut cât are de mic calificativ, are 2, 3 din 5 stele, ceva foarte puțin. Și am zis că sigur e nașpa, n-are cum să fie asta aplicația, dar este mult mai ușor decât să stai la toată această coadă. Și a costat 40 de lei de persoană, 8 euro pentru 24 de ore nelimitat. Un pisoar cu display. Am văzut ca Android. Schnitzel City, going strong. Mergem spre cazarea noastră să ne lăsăm bagajele și ne minunăm din nou la clădirile acestea frumoase și întreținute. Cât de frumos arată să fie. Da, suntem pe la margine. Wow! Da, am ajuns la recepția Sofian Apartments ca să ne pregătim puțin înainte de a ne duce la drum, să mă machez și eu. O lumină. Yes! Să fac un machiaj și revin. Și acesta este rezultatul. Din păcate m-am machiat nu cum mi-am dorit eu. Voiam să fac așa o micuță codiță de tuș. Fetele o să înțeleagă perfect ce zic și după aia tot greșești și tot adaugi și zici hai că mai corectez un pic, hai că mai corectez un pic. Și ajungi să arăți ca și cum ai fi machiată pentru club. Așa o să vizitez eu astăzi Viena, pentru că nu mai pierd timp să-mi refac machiajul, chiar nu contează, este decent, îmi pun ochelari și nu se vede așa de tare. Hai să mergem să descoperim târgurile de Crăciun de la Viena.
Și am uitat să zic. Când o să ne întoarcem în cameră, o să fac și eu un room tour, pentru că încă nu putem să o luăm. Este abia ora 12 și noi la 3 avem check-in-ul. Și o să vă fac un room tour. Zic cât a costat, să dau toate detaliile în caz că vă interesează. Și atâta voiam să vă zic. Gata, acum chiar plec. Deci ți-ai din ala? La 6:30. Da, cred că Chicago meu. Aha. Ia uitați ce mi-am luat eu aici. Ce mâncare așa adevărată de șnițeli cu salată coleslaw și cu ceapă caramelizată pe deasupra. Vreo 35 de lei. 30 și ceva de lei. 32. A fost foarte bun, dar mi-am mușcat limba și nu mai îmi place acum. Da, a fost bun el. Dar m-am ofticat că mi-am mușcat limba și mă doare. Suntem în tramvai și aici unde ar trebui să fie căruciorul de copii avem și o curea. Eventual, dacă nu ai la tine și nu e copilul cu minte, poți să o folosești. Spune după mine, glühwein sau vin fiert. Am învățat cuvântul ăsta, am zis no matter what, trebuie să știu să zic vin fiert. Chiar în fața primăriei, Rathaus. Aici este târgul. E un târg mare, foarte aglomerat. Este ora 12 acum și este plin de oameni. Nu cred că o să venim din nou de seară. Am stat și m-am gândit mai bine, cred că va fi mult prea aglomerat de seară. Acesta este târgul de Crăciun pe care poate l-ați văzut pe internet având inimioara suspendată. Un vin fiert este 6 euro la 250 de mililitri. Deci... Da, mă, și o vedem ce mai e. Sincer, până în acest punct, experiența de la Rathaus nu a fost tocmai pe gustul nostru. Este frumos decorat, îmi place foarte mult că au căsuțele beteală și decorațiuni care seamănă cu pinul, cu bradul, dar nu-mi place până acum că e prea aglomerat. Nu este pe gustul nostru neapărat, dar decorul și locația este foarte frumoasă. Mamă, deci așa este peste tot de aglomerat, incredibil de aglomerat. Bazându-ne pe aglomerație și pe cum ne simțim aici, o să dăm o notă de 5 din 10. Am comunicat și confirmat deja cu Andrei nota, pentru că nu este pe gustul nostru să fie atât de aglomerat. Așa că vom continua traseul către alte târguri de Crăciun, tot din centru, cu speranța că vor fi puțin mai libere. Ce fain e. Și o imagine de ansamblu asupra târgului de Crăciun de la Rathaus la ora 12 într-o zi de sâmbătă. Sper că înțelegeți aluzia. Am mai găsit un târg de Crăciun până pe drumul nostru spre Stephansplatz. Să mergem să-l vedem. Cadrul este foarte frumos, dar și aglomerația este pe măsură. Sus, uite, sus. Am crezut că te referi că să sparg dacă intru. Nu, uite ce multe sunt. Maxim. Faine, da. Da, dar ce faci cu el? Târgul acesta de Crăciun, deși nu pot să zic că ne-a cucerit,
A fost totuși mai ok ca la Rathaus, nu erau atât de mulți oameni și nu am văzut prea multe gherete cu mâncare sau cu băutură, mai mult cu decorațiuni și cu globuri. Deci ăsta ar fi așa un minus, tot aglomerat, dar mai doable. I-aș da un 6 din 10. Am găsit orașul foarte aglomerat. M-am gândit că doar la târguri o să fie plin, dar... Și ora 2. Da, este foarte aglomerat peste tot. Următorul târg de Crăciun. La nici 100 de metri. Exact. S-a oprit caii să trecem noi. Hop, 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 mă scuzați. Bună ziua. S-a oprit caii să trecem noi. Ne-am oprit ca să-și ia Andrei ceva de mâncare. Cârnați. Cârnați. Ceva. Ceva. Vrei și asta? Da. Cum arată 100 de lei la târgul de Crăciun de la Viena? Unul mai puțin turistic, da? Deci suntem la unul side, așa, secundar. Nu mi-a plăcut până acum pentru că vânzătorii țipă la turiști, la consumatori și țipă în germană de parcă toată lumea trebuie să știe ce înseamnă bită sau tot felul de cuvinte pe care le zic ei. Bine, sunt cazuri și cazuri, dar oricum există așa o agresivitate, o sațietate, mi se pare, și înțeleg de ce, că eu sunt aici de câteva ore și deja mi-ar fi plăcut să mă teleportez înapoi în timp când am luat decizia să cumpăr biletele de Flixbus și să vin aici din Praga, dar tot mi se pare că dacă ești în industria asta poți să vorbești frumos, că... Hunger Games. Cum a fost, Cârnați? Au fost ok. Da? S-a plăcut? Ce notă dai? Aș da un 8. 8? Oh! Da, 8. Oh! Și cârnațul ăla pe care l-ai mâncat cu ceapă caramelizată acolo? Ca la un 9. Aș vrea și eu balon cu heliu. Super Mario? Nu, cu Pikachu. Și-mi place că se bag oamenii ăștia maxim. Aici țipă oamenii la tine. Nu la noi, că dacă țipa la noi, țipam și eu. Aici țipă, dar nu fata asta. Aia mai bătrână. Există un principiu foarte simplu. Pe dreapta mergi în toate țările astea europene. Dar nu înțeleg de ce nu-l respectă aproape nimeni. Acesta este cu adevărat cel mai liber târg de Crăciun pe care l-am găsit. Până acum mi se pare că este 7 din 10. Tu cât e, da? Da. Ce frumos e decorată căsuța asta, barul ăsta de fapt. E fain, îmi place. Da. Și mă uitam la cai, arată foarte bine, îi îngrijesc. Își dau seama că fac mulți bani cu ei și nu cred că ar mai merge turiști dacă ar arăta rău caii, dar arată bine. Îngrijiți, mă refer, îți hrăniți. Dar sunt foarte multe calești, foarte, foarte multe. The Majestic. Și am ajuns în zona Stephansplatz și cred că am atins un nou punct culminant, un nou maxim al aglomerației. Este foarte dificil să mergi. Așa. Și cum să vă explic eu vouă? Anul ăsta n-am știut. Dar de la anul știu. Dar Viena, nu, Viena, nu. Hofburg, unul dintre locurile mele preferate. La noi este a doua oară când venim la Viena. Prima oară când am mers am fost în extra sezon și deși a fost foarte urât și ploios, ne-am bucurat foarte mult de Viena și ne-a plăcut extrem de mult. Ne-am plimbat, a fost singurul oraș în care am făcut recordul nostru de 37 de kilometri pe jos. Modernul cu vechiul. Hai că putem să... Păi nu, uite că trec oamenii. Că așa era ruginită și atunci.
Dacă mergeți pe această poartă de la Palatul Hofburg, n-ai cum, trebuie să treci, că dacă stai să aștepți pe toți, ai văzut cum se bagă în fața ta. O să ajungeți la Biblioteca Națională a Vienei. Mă scuzați, am mai scăpat de un grup. Deci, pe aici, prin față, este Biblioteca Națională a Austriei. Este super frumoasă. Are un program scurt și dacă veți ajunge, chiar vă recomand să o vedeți. O să vă las câteva poze, poate chiar din arhivă, dacă mai găsesc. Și uitați biblioteca. Acolo e. Acum mergem către Stephansplatz. Până la urmă am decis să revenim pe traseul acesta, pentru că nu știu când mai revenim. Dacă nu acum, la cât este de aglomerat momentan. Cu frică ne gândim că trece timpul, cu frică. Și Stephansplatz. Pe vremea aia nu făceam vloguri pe YouTube. Postam doar pe Instagram. Am salvat la repere de atunci, de acum 2 ani, opțiunile care mi-au plăcut mie mai mult la vizitarea bisericii, inclusiv catacombele, cu turnurile, tot. Acum nu vom mai relua experiența, pentru că probabil aș muri la coadă. Următorul târg de Crăciun, tot la fel de turistic ca cel de la Rathaus. Aici, în fața bisericii, este Biserica Sfântul Ștefan. Am găsit un loc mai bun să vi-l arăt, acesta. Voiam să-mi iau o sticlă un pahar de vin și uitați-vă cât e coada. Mor fizic. 5 din 10, nu pot să-mi cumpăr nimic, sunt cozile absolut uriașe, adică ar trebui să stau peste o oră la coadă. Și regula în Austria este că plătești 5 euro vinul sau 6 euro și după aia 5 euro cana, garanție. Și trebuie să stai înapoi la coadă ca să îți dea banii înapoi. Deci, nu. La Viena am venit și ne-am locuit. Hai să mergem. Unghiul meu preferat din care am văzut Stephansplatz, mi s-a părut absolut superb și revăzându-l mi se pare la fel de frumos. Este chiar de pe lateralul bisericii, unde este tot aglomerat, să nu credeți că nu. Mergem, ne încercăm din nou norocul după 2 ani și ceva, să vedem dacă o să găsim deschis la restaurantul la care am mâncat în prima seară. Era acolo, era un restaurant elvețian, dar noi nu am știut că mergem la un restaurant elvețian, ne era foarte foame. Și am văzut fondue la oamenii din fața noastră care știau să comande așa ceva din meniu. Noi am luat șnițel și ne-a rămas așa în suflet. Și în a doua seară am zis, hai mă să mergem să mai mâncăm și noi acolo să încercăm fondue. Bine, nu știam că se cheamă fondue, am aflat acum cu ChatGPT-ul, dar mergem să ne încercăm acum norocul la Chameleon, să facem o rezervare. Nu s-a putut să mâncăm nici de data asta. Am venit la un bar foarte frumos, am găsit un loc să bem un vin fiert, pentru că era prea aglomerat, trebuia să ne rupem puțin de tot ceea ce înseamnă aglomerația aceasta de pe afară. Și aici e foarte frumos decorul. Chiar simțeam nevoia să luăm o pauză, mă simt așa epuizată. Cel mai bun punch pe care l-am băut. Super, super bun. Și decorul 10 din 10. Vin și sutică, cu o apă. Sutică. 100 de lei. Cea mai frumoasă priveliște asupra Operei Naționale este de la terasa Muzeului Albertina din față. Este foarte frumos, cum se vede, și un loc bun de poze. Am ajuns la târgul de Crăciun de la Maria Theresienplatz. Este un târg de Crăciun foarte frumos prin perspectiva amplasării sale cu muzeele gemene. Chiar mi-am dorit foarte mult să ajung aici și nu am apucat, dar vă recomand să intrați. Am văzut multe prezentări și sunt superbe. Și acum să vă arăt și
târgu. Deci s-a împins un moș în mine de... Mă iau toți nervi, deci nu mai pot de nervi. Și o tușit una pe Andrei, de voia să-i dea toate bolile pe care ea le are. Așa. Mamă, sunt absolut... Am ajuns la capăt. Deci eu puțin. Nu știu, e ora 5, dar nu e vorba, mă, Andrei, sub orice critică, unde să împing oamenii? Că e un târg, nu vezi ce e aici? Unde te împingi? Because it's stainless steel. Big one color 25, and all the rest between 30 to 35, depending on the style. This is 35. This is a Mandela. Yeah. If you want to hang it outside without a motor, it Yeah. works with wind. Păi nu știu cât e. If you want to hang it inside. O să ne luăm Mozart Punch și Hot Love Punch și o să ne luăm de aici și o cănuță, amintire. Și trebuie să lăsați și garanție pentru fiecare cană pe care o luați. Și dacă o aduceți înapoi, vă luați bani înapoi. Este tot un 6 din 10 pentru mine. Dar nu e din cauza târgului, sunt foarte mulți oameni, e foarte aglomerat. O chestie care mi-a plăcut mult mai mult la târgul din Praga, aproape toate tarabele erau cu mâncare și aici în Viena am găsit peste jumătate din tarabele de la târguri cu produse de genul acesta de design. Continuăm drumul drept în față către Museum Cartier. În cadrul acestor muzee ar trebui să mai fie un târg de Crăciun din ce am citit eu pe net. Oh, aici e cu joc și cu petrecere. Mamă, aici chiar zici că e petrecere full party. Dar nu prea pare târg de Crăciun aici. Și am ajuns la târgul de Crăciun pe care îl așteptam. Am ajuns la cel mai drăguț și mai puțin cunoscut târg de Crăciun. Târguleț. E mititel, da, e foarte mititel. E printre blocuri așa, nici n-ai zice. După Museum Cartier, puteți să-l găsiți pe o străduță, nici nu-l vezi așa foarte bine, adică doar după hartă dacă te duci. O să vă las numele său aici. Mai că știam că e printre... E și mult mai ieftin aici. Mult mai ieftin. Ăsta e sigur locul 1. Uitați cât spațiu este între noi, adică mă refer, nu am pretenții mari, doar nu vreau să stăm așa ca sardinele. Chiar mi se pare cel mai decent aici. Este și multă mâncare și multă băutură și este și un relativ spațiu. Mă bucur foarte mult că am încheiat seara aici. Este târgul care a salvat imaginea târgurilor de Crăciun din Viena pentru noi. Este cel mai reușit, pe gustul nostru. Uitați, spațiu decent. Asta zic, aici e cea mai bună experiență pe care noi am avut-o. Și cu asta încheiem vlogul de Crăciun. Vă mulțumesc că ne-ați văzut. Dacă vreți să mai stați în continuarea vlogului, va fi cum plecăm noi acasă mâine și ce mai mâncăm și ceva. Dar episodul crăciunistic s-a încheiat. Sărbători frumoase vă dorim, cu sănătate, cu familie, fără aglomerație, alături de cei dragi și vă pup. Ne vedem la anul. Poate vă mai uitați și voi până, da? Dar mă refer că ne vedem cu alte târguri de Crăciun la anul. Pa, pa! Am venit să mâncăm până la urmă la un restaurant și are un decor tot așa interesant de aici. Am fost numai în restaurante foarte alese aici în Viena.
Ca decor mă refer. Oh my god, ne-am luat cordon bleu, eu mi-am luat Dante Alighieri și Andrei și-a luat Naughty Santa, nu? Sau... Bad Santa. Bad Santa. Deci a luat un Moș Crăciun obraznic și mi-am luat Dante Alighieri și este umplut cu cașcaval și ceapă, bacon și fulgi de chili și la Andrei este umplut cu cașcaval, șuncă și fulgi de chili cu salată de cartofi. Costă 15 euro genul acesta de meniu, adică un preț foarte bun pentru Viena și uitați ce porție mare. Și la fel și aici 15 euro. Sănătate! În Viena am ales să stăm la Sofian Apartments. Nu am avut foarte multe opțiuni aproape de metrou. Am căutat să fie cât mai aproape de mijloacele de transport în comun și pentru că a fost perioada asta cu sărbătorile și cu târgurile de Crăciun, sunt sigură că prețurile au fost mult mai mari decât de obicei, mult mai mari decât erau atunci când am venit noi și am vizitat acum 2 ani. Am dat pe o singură noapte 1100 de lei, în condițiile în care pe 3 nopți în Praga am plătit 2200 și ceva. Este diferența mare între orașe, totuși apartamentul arată foarte bine pentru persoanele care nu sunt la fel de sociabile și își doresc să aibă parte de o experiență impersonală ca noi. Aveți posibilitatea să faceți check-in-ul voi, personal, la cameră, fără persoane, fără intermediar. Sunt de toate și asta am apreciat, inclusiv să ne facem cafea. Este bine echipată bucătăria, miroase foarte frumos, acurat și după cum vedeți este foarte mult spațiu. Mă bucură să văd că televizorul pare smart. Nu ne-am mai uitat de câteva zile la ceva să ne placă. Nu ne-am uitat la nimic, de fapt, pentru că, na, cine să înțeleagă ceha? La toate geamurile puteți să lăsați în jos. Jaluzelele sunt în exterior, deci o să fie numai bine ca să putem să dormim. Bună dimineața! Astăzi, deși aveam posibilitatea să mai mergem să mai vizităm, pentru că avem abia la ora 1 avionul și mai puteam așa o oră, 2 să furăm și să vizităm orașul, ceea ce am fi făcut în mod normal. Am ales să nu mai mergem pe baza experienței de ieri și pe baza aglomerației și oboselii pe care am simțit-o, așa că rămânem puțin la cazare înainte de a merge către aeroport. Și acesta este balconul. Cea mai tare chestie, stația de metrou este chiar peste stradă de hotel și acesta este cartierul, unul mai lăturalnic, să zic așa, ceea ce vă permite să mâncați sau să aveți opțiuni mai ieftine, mai puțin turistice. Mie îmi place să stau în genul acesta de locuri, dacă sunt aproape de căile de acces. Și uitați și metroul. Bună dimineața! Mergem să mâncăm repede ceva înainte să plecăm la aeroport. Am avut o dimineață foarte liniștită, ceea ce nu este specific. Am venit să mâncăm aici la magazinul de la colț, cum ar veni. Are shawarma la 22 de lei. Și arată super magazinul. E o shawarmerie în magazin. Practic. I-am zis că vrem să mâncăm aici și ne-a dat scaunel. Ca să mâncăm aici la geam. Și e foarte bun. Arată și este foarte bun. Și ne-am mai luat și acest burec, brânză sărată, este super cald. Și mâncăm cu viu. Să mergem acasă la șmuțicuț acum. Și pentru aeroport sunt mai multe opțiuni să ajungeți. Dacă luați firma CAT, este transport privat, cum ar veni, și trebuie să plătiți 15 euro pe sens. Dar dacă luați transportul în comun, la urmă trebuie să cumpărăm 2 bilete separate pentru a folosi liniile de transport S1, S2, S7.
Noi o să mergem cu S7, a costat 10,50 euro de persoană și le puteți lua de la tonomate de aici. Ne-au verificat iarăși la bagaje la Ryanair, din păcate, și sunt complet absurzi. Vor să încapă totul perfect, în condițiile în care, bineînțeles că încape sub scaun, doar caută să dea amendă și așa amenda e 75 de euro. Dacă mai zbor eu cu Ryanair, la ce măgării fac, e bun.